să gustăm niște băuturi. Nu vă arăt ce băuturi sunt, că după aceea o să știți că eu nu le-am gustat. Uite, punem aici. Și nimic. Pleacă de aici. O să gustăm bubble tea. Fanta de căpșuni. Haide, mă. Foarte bun. Bubble tea. Fanta de căpșuni. Așteptați-mă un pic. Am revenit. Și o să testez încă un suc. Și da. Sper să fie bun și Fanta de căpșuni. Pentru că n-am gustat absolut deloc. Și hai să gustăm. Am gustat bubble tea, e super bun. Acum vom gusta Fanta. E bun. Viețile mele, eu trebuie să închid, că am și o treabă. Pa. Cade telefonul.